Se prăbușesc casele peste ei după ce lucrările, culmea de consolidare, au făcut ca pământul să se surpe. Se întâmplă într-o comună din județul Neamț, unde familiile își privesc gospodăriile cum o iau la vale, ca în apocalipsă. Aici a fost parcă asta. Și s-a dus cu totul, cu terenul, cu totul. Tratați cum o crăpat aici terenul, pe aici așa, alieia, în partea asta, tot. E alunecare provocată de firma respectivă care a lucrat aici. Uitați crăpături la trepte, e pericol și casa. Toată avuția acestor săteni s-a dus de râpă la propriu. De când au început săpăturile pentru reamenajarea malului, gospodăriile lor au luat-o la vale. Până unde era malul? Era departe? Dar noi avem intrat, intrăm acasă cu mașina în partea asta. Pe aici, așa, eu intrăm acasă cu mașina cu... Aici era grădina noastră și acum avea uliți. Noi intrăm acasă și acum nu se poate. Bă, este teamă, doamnă, să stați în casă. Păi, dar bineînțeles cum să fie teamă dacă îl necrede teren. Eu mă culc țara, dar eu știu dimineața poate mă trezesc în Bugău. De 4 ani au început lucrările în zonă și de la o lună la alta, prispele caselor se înclină văzând cu ochii. Chiar dacă locuințele lor se pot prăbuși în orice clipă, bieții săteni improvizează. Au pus pietre sub fundație în speranța că vor întârzia inevitabilul. După întreaga tragedie care s-a abătut asupra lor, lucrările au fost oprite, iar prefectul de Neamț a trimis în control o comisie de urgență. Concluzia? Oamenii trebuie evacuați din zonă cât mai repede. Am constatat existența fenomenului de alunecare de teren, faptul că 2 locuințe sunt puse în pericol imediat și, de asemenea, lucrarea în execuție este pusă în pericol. Lucrările dezastroase fac parte dintr-un proiect de reamenajare a râului din zonă, în valoare de 12,6 milioane de lei, la care primăria comunei a colaborat cu Apele Române. Echipa Canal D a încercat să obțină un punct de vedere și de la primărie, dar în instituție doar secretarele au fost de găsit. Contactat telefonic, edilul Maică și-a pierdut cuvintele. Este un contract încheiat între primărie și Apele Române, înțeleg. Da, păi nu, îți spuneți, chiar la analiză, nu pot vorbi. Deși ocupat cu treburi personale, primarul pare să fi găsit o soluție în ceea ce privește mutarea din zona afectată a celor 2 familii. Dar unde le-ați oferit locuri de cazare pe perioada expertizei și a lucrărilor? Aveam un loc la sala de sport, niște vestiare. Localnicii au însă alte. Vor să dea autoritățile